Cadrul e ăsta? Ok? Nu. Bun, hai să ne pregătim. Cadrați eu pe centru. Stânga, dreapta, jos. Nu, mai în stânga, că vezi țeava aia de acolo. Așa, ok? Atenție! Bun. Dăm cu fum, sar și intrăm. Da. Atenție, merge camera. Hai. Roll please. Ready? Atenție! 3, 2, Un pic mai larg. Ia, stop. Stop. Să ne puțin mai în spate. Mai în spate. stop. Nu stai bine, să lăsați ca urmă. Toc. Toc. Ba da, nu are am. Da, Hai să vedem. nu știu de ce l-au dat. Păi, i-au pus altceva.